Salutare și bine au regăsit! Astăzi o să facem un unboxing la o tabletă Samsung Galaxy Tab A7, modelul SM500. Da, bineînțeles că este Android, producătorul procesorului este Qualcomm, frecvența procesorului este de 2000 de MHz, model procesor este Snapdragon 662. Numărul de nuclee are 8. În fine, hai să vedem. Rezoluția are 1200 pe 2000 de pixeli, are 10,4 inch. Ok. Are memorie RAM 3 GB, memorie internă 32 de GB, are un slot de memorie, poți să pui acolo 1 TB până la 1 TB. Ce să mai zic, rezoluție sensor are 8 megapixeli, camera secundară are 5 megapixeli, adică fotografiatul, tip baterie este Lil Pol, numărul de nuclee v-am zis are 8, ce să mai zic, și cam atât. O să facem unboxing, scoatem tableta și o să vedem ce se întâmplă. Ok, hai să luăm cuțitul. Să facem așa, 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 cam greu, în fine, ok, hai să punem cuțitul la loc, să scoatem așa frumos, mama, vedem aici un Samsung, ok, hai să punem cutia încoace, să fie treaba, și să scoatem tableta. Asta e tableta. Ok, hai să vedem, lasăm, nu știu ce e aici, un check, nu știu. În fine, hai să vedem, trebuie să vedem încărcătorul. Ok, scoatem așa. Aici scrie detalii despre tabletă, aici e slotul în care scoți SIM cardurile. Hai să mai vedem ce e aici. Opa, hai să vedem, să nu stric pe aici ceva. Ok, ăsta e încărcătorul. Ăsta e încărcătorul și cred că ăsta e cablu. Hai să vedem. Hai să scoatem. Ăsta este cablu. Cablu nu știu de câți metri, dar în fine, trebuie de văzut. Ok, și cheița. În fine, o să scoatem mai târziu. Hai să punem aici. Să punem așa și hai să trecem la tabletă. Hai să vedem cum o scoatem și noi de aici. Bun, hai să vedem. Este de culoare silver. Hai să întoarcem așa să vedeți și spatele. Hai să vedem, hai să-l pornim și să vedem cum se simte această tabletă. Așa, s-a pornit. Ok. Hai să vedem. Așteptăm un pic. Așa, Samsung, frumos. Ok, băieți, așa arată tableta, după cum vedeți, Netflix, Magazine Play, aici YouTube-ul, Chrome-ul, etc. Ok, hai să vedem. Deci așa se comportă galeria, hai să vedem cum e galeria. Hai să punem permitere, așa e galeria, albume, povești, partajat, frumos, elegant. Hai să punem, hai să intrăm pe YouTube să vedem cum se simte videoclipurile pe YouTube. Hai să vedem. Hai să alegem, nu știu, un videoclip oricare. Așteptăm și noi reclamă. Punem și noi schipați. Hai să punem și hai să vedem calitatea auto. 1080 pe 50 de frame-uri. Hai să vedem. Mi-arată aici aplicația utilizează ecran complet. Nu știu ce aici. Ok, apăsăm. Ok. Hai să vedem. Hai. Așa. Cam așa se simte video. Hai să vedem cum se încarcă. Se încarcă foarte rapid. Da. Hai să vedem cum îmi trece pe... Așa. Hai să vedem. Așa, hai să vedem. Hai să punem din nou.
Sunetul este foarte bun. Hai să vedem, punem și noi 20 de secunde și să vedem. Hai mă, pornește. Mamă. Da, este interesant. Ok. Hai să vedem. Ok, băieți. Cam așa e tableta. Nu știu ce e asta. Nu știu. În fine. Cam așa e tableta. Mi-a plăcut acest produs. Dacă doriți, îl cumpărați. Dacă nu, nu. Eu am fost Maximus Gamer. Noi ne vedem data viitoare. Nu uitați să apăsați și voi pe butonașul de like, subscribe. Și ne vedem sâmbătă sau vineri pe livestream. O să facem livestream cu Fortnite la ora 5. Nu știu, vineri sau sâmbătă, depinde de ce. Eu am fost Maximus Gamer, v-am pupat, ceau!